Ce trăsătură pe bun. Sper că ați văzut-o. Frumos că asta e, uite. Wow, ce frumos e. Vai. Bună dimineața, dragi pescari! Iată din nou la pescuit. Suntem în a treia zi de Paște și fiind sărbătoare, astăzi am ieșit cu familia la pescuit, cu nevasta și copilul. Ei sunt în mașină, încă dorm. Este dimineață, este ora 7. Mă aflu pe iazul Hachicadar. După cum știți, mai am ceva filmări făcute aici. Ultima filmare a fost făcută astă toamnă. Dacă vă aduceți aminte, am pescuit în zona digului pe apa adâncă și am prins ceva caraș frumoși. Astăzi mă aflu în coada lacului, pe apă mai mică. După cum știți, în această perioadă localizarea este cea mai importantă. De aceea m-am hotărât să vin să fac o filmare pentru voi, cum abordez eu partida în primăvară, când apa este puțin mai caldă, când peștii migrează spre apă mică. De aceea astăzi vreau să vă prezint exact cum abordez eu partida și cum voi pescui. Pentru că nu m-a dezamăgit niciodată, astăzi am venit doar cu carp magnet. Da? Cunoașteți această nadă, o nadă foarte, foarte eficientă, nu m-a dezamăgit niciodată. Nu m-am complicat deloc, doar această nadă am la mine, da? De la Fiderix Carp Magnet. Vă voi arăta. Am primit ceva reproșuri că nu arăt cum se umectează nada. Vă mai arăt încă o dată, am mai arătat și în alte filmări, dar mă repet, am să vă mai arăt încă o dată, pas cu pas, cum o umectăm. Am aici o jumătate de pungă, era desfăcută. Nu voi face multă nadă, deoarece astăzi voi pescui doar cu metod small. Nu v-am zis, voi pescui doar la metod feeder astăzi. Și voi face puțină nadă. Hai să umectăm jumătate de pungă. Așa. Voi stați așa ca să vedeți exact cum se face umectarea la magnet. Hai să pun așa aici. Dacă se vede. Da, se vede. Deci adăugăm apă treptat. Deci magnetul se umectează foarte ușor. Adăugăm câte puțin apă. Sper să se bagă. Pescuiesc cu magnet, deoarece magnetul funcționează foarte bine și pe apă caldă și pe apă rece. Cam în orice anotimp a dat rezultate foarte bune. Da, mai punem puțin. Deci umectarea acestei nade este foarte, foarte ușoară. Deci adăugăm câte puțin apă până vedem. Începe să facă cocoloașe. După cum puteți vedea, deja începe să facă cocoloașe. Ok. După cum puteți vedea, deja a început să se lege foarte bine. Asta este prima etapă. Hai să vedem dacă se vede. Da? Uite. Când o strângeți așa în pumn, deja începe să se lege foarte bine. O lăsăm la umectat până pregătim sculele. Și probabil vei face și a doua umectare. Astăzi vreau să vă arăt exact cum abordez partida în acest anotimp, primăvara, când peștii au ieșit din iernat și migrează aici spre apă mică. Sper că voi prinde ceva caraș
Poate și vreun crab bonus, nu știu, vedem. Bun, hai, îmi desfac echipamentul și ne auzim mai îndată. Da, magnetul a tras. I-am mai adăugat puțin apă, cam după 10 minute. Am mai lăsat-o 10 minute până mi-am desfăcut echipamentul. Stai, cade găleata, așa. După cum puteți vedea, se leagă foarte bine. Acum este foarte important să o sităm. Am aici o sită de 2,5. Punem nada în sită. De ce este importantă sitarea? Este importantă pentru că atunci când pescuim la metod, ne ajută foarte mult la mecanică, se va desface foarte bine pe substrat. Nu am la mine altă nadă, nu am micropelete, nu am nimic, doar magnet. Am încredere maximă în această nadă. Știu că dacă am localizat bine pește, nu mă poate dezamăgi. Cam asta e. Așa arată partea finală. Sper să se vadă. Uitați ce bine se culează. Bun. Deci până acum ați înțeles. Da, după cum ați văzut, mi-am terminat nada. Este gata umectată. Apoi următorul lucru care trebuie să-l facem este să sondăm aici în față. Din experiența pe această baltă știu că sunt multe agățători, dar mai este o chestie aici în față. Când s-a reamenajat iazul, s-a săpat aici în mal și din ce știu aici undeva cât s-a ajuns cu cupa, adâncimea are în jur de 1,5 metri. După aia, în față, adâncimea este foarte mic, undeva până într-un metru, 70 cm, ceva de genul. De aceea, eu acum, prima dată, trebuie să aflu exact zona aia adâncă. Deci trebuie să caut exact zona unde este adâncă și apoi unde începe apa mică. Aș vrea să pescuiesc cu o lansetă pe apa adâncă. Adâncă, v-am zis, undeva în jur de 1,5 metri, așa știam eu, când am mai pescuit aici. Și cu o lansetă voi pescui pe apă mică, undeva acolo, mai în larg, unde e vreo 70 cm adâncime. Încep așa, deoarece nu știu unde sunt pești, s-ar putea să fie aici, în mal, unde e canalul ăsta, sau în larg, pe apă mai mică. Vedem, de asta pescuiesc cu două lansete, vedem unde voi găsi. Cel mai simplu, dau cu un metod de 30 de grame, nu am plumb, și voi încerca să-mi dau seama când atinge fundul, unde se termină zona aia adâncă. O să încep undeva cam din 15 metri. Da. Mă duc și puțin mai în față. Tot adânc, mai în față, tot adânc, mai în față. Oho, acolo e mai adânc. Uite, acolo e canalul. Să vedem unde se termină canalul ăsta. Da, acolo deja parcă e mai mică. Ia să clipsăm. Mai dăm o dată. Yeah.
încă e adânc. Acum de la clips mă duc câte un metru, un metru și ceva, până găsesc zona aia unde se termină adâncimea. Deja e un pic mai mică. La adâncime vă dați seama după cum țineți încordat și când atinge fundul, vă dați seama când atinge fundul cam cât e de adânc apă. Pe mine mă interesează doar să văd diferența aia, unde se termină adâncimea. Tot adânc și acolo. Deja acolo e apa mai mică. Bun. Deci acolo e apa mai mică, ar trebui să vină înapoi. 1, 2, 3. Cam așa. Deci am găsit zona aia unde se termină apa adânc. Mai arunc o dată să verific. Tot mi se pare mai micuț acolo. Da, o dată. Ia tot, o să mă duc și mai în față să vedem unde se termină. Cât e de mic în față, în față. Foarte important să sondăm. Este un lucru extrem de important. Da, am găsit zona aia unde se termină apa adâncă. Acolo e zona. Deci dacă mă duc 2 metri mai în față, deja apa e mult mai mică. Deci cu lanseta asta voi pescui acolo și cu cealaltă lansetă mă voi duce vreo 5 metri mai în față, pe apă mai mică. Bun. Haideți să vă arăt montura, cărligul care o folosesc. V-am zis, de data asta vreau să vă arăt exact pas cu pas tot ce fac. Bun, deci după cum v-am arătat, folosesc un metod small. Nu vreau să duc mult în adă, pescuiesc discret, da? Voi pescui cu Classic Carp de la Fiderix numărul 14, da? Cărlige mici spretează foarte bine în această perioadă, mai ales la caras, ciortan. Scoate de aici cărlig. Să vi-l arăt cât e de mititel. Sper să se vadă. Nu știu cum bate și soarele ăsta. Da? După cum știți, la metod feeder avem conectorul ăsta rapid. Îl atașăm aici. Da? Montură extrem de simplă. Am atașat cărligul. Am aici mini dumbbell-ul de cocos. Cred că ăsta va începe prima dată cu jumătate de mini dumbbell. Preferatul meu cocosul. Am cel de căpșună și cel cu aromă de porumb. Astea trei. Și mai am pelete
de 4 cele tare. În caz că pești sunt mofturoși, ați văzut, asta toamnă a fost o perioadă când am prins foarte bine cu peletele cele tare. Cu peletele tare. Bun, îmi atașez cârligul și fițelul al băț și dăm drumul la pescuit. Am pus un mini dumbbell, voi rupe în jumătate. Așa arată. Rupt în jumătate, stă culcat. Dar nu contează. Voi pune puțin în adă în metod. Mini dumbbell-ul. Adă. Și așa arată capcana noastră pentru astăzi. Facem și prima lansare. Și pregătim și a doua lansetă. Da, lansetele sunt la apă, uite că am și o trăsătură. Am venit pe lanseta cea din larg, pe apă mică. M-a durat nici 3 minute de la lansare. Deja s-a agățat. Știam că sunt agățători. Ah, și-a dat drumul. Să vedem ce încăr asta trebuie să fie. Da, nu cred că și el. Uite. Uite, e primul caras. Cu mini dumbbell în gură. Pe asta am pus un mini dumbbell întreg, pe celălalt am pus o jumătate. Uite ce bine s-a înțepat cărligul. Păi bun, se pare că am început bine. De-aia v-am zis că mă duc cu două lansete să văd pește, stau aici în canal, de apa mai adâncă puțin, ori acolo pe apă mică. Cum se vede, prima trăsătură a venit pe apă mică. Dăm înapoi acolo. Deci nadă, cârligul cu momeala, nadă deasupra. Strângem bine. Și lăsăm la apă. Da, am mai prins un caras aici, în canal, și acum am mai intrat și cu celălalt băț, la amândouă odată mi-a tras. Da, se pare că am ales bine locul aici în coadă. Deci, n-am nici 10 minute și deja am 3 pești. Nebunie. Mi-a agățat. Perfect. Buza de jos. Mamă, cârligile astea-s bine. Ia, uite ce caras frumos. Ia, uite ce trăsătură nebună. Trag pe sus, că sunt multe agățători pe fund.
trăsăturile vin la 2 minute. Deci nu durează. E buneală. Uite, tot același mini dumbbell de cocos, același cărlig. Cărligile astea-s bele. Uite-l ce frumos e asta. Să schimb umeala. Alea alea că își cădea de acolo din cărlig. Ia uite ce trage și la celălalt. Nebunie. A, deci azi o să fie nebunie. De-abia aștept să strezească piciorul și nevastă mea să se distreze și ei. De asta e frumos așcadarul, care e caras frumos. Pentru distracții ceva super. E mai mult țel o leacă. E bun și ăsta. Pe leacă legile astea cum înțeam. Uite, care și ea. V-am zis, e nebunie, deci maxim 2 minute durează. Bine, și prima oară, să vedem mai încolo dacă o să mănâncem. De asta v-am zis că vin cu car magnet, că am încredere în NAD, dar asta funcționează tot timpul. Ibeleana, da? O zic că fac reclamă, dar vedeți cu ochii voștri cam cât de bine răspund pește la ea. Un adu foarte, foarte eficient. Ia să vedem cât de repede vine trăsătura. Din ce am observat, cele mai multe trăsături am avut acolo mai cel mai larg, acolo în apa mai mică. Aici în canal am prins 2 pești, acolo am prins vreo 4, cred că am vreo 6 pești deja. Trag în continuu. Fain, mă distrez astăzi. Orice vreme frumoasă. Ieri am venit cu univa să cu ficiorul, mi-am vrut să dăm, adică am apucat să dăm puțin la vargă, am dat la plută puțin, dar a venit o furtună și mi-a fugărit acasă, am stat jumătate de oră, am prins 2 caraj la plută și am plecat, că n-am mai putut să stau. Eu stăteam, dar vă dați seama, nu puteam să stau cu copilul. Era foarte frig. Poate să oprim lumea trăsătura acum în direct. După cum v-am zis, primăvara e foarte important să... Uite, deja mișcă la el în larg. Ia priviți. Cât are? Deci m-am mai uitat la ceas, dar un minut jumătate. Deja s-a acolo caraș. Ați văzut, n-am făcut nădiri grea, nu nimic. Nadă puțină și bună. Asta contează la pescuit. Am văzut mulți pescari perioada asta, fac o greșeală foarte mare. Pescuiesc cu monitoare, cu nadă multe, cu... Nu se pescuiește așa. Nadă puțină și bună.
totul discret, finuț, cârlig mic, mămeală mică și atunci trăsăturile nu vor întârzia să apară. Foarte mulți pescari astăzi, balta este plină. Plin de pescare astăzi, e full, full, full. Sper că ați văzut-o. Cam așa trag garajul, ești nervos astăzi. Să-i trag repede să nu intru agățăturile alea de la Martin de sub. Frumos carasoiu, uite. Ce trăsătură, e bun. Sper că ați văzut-o. Au niște trăsături în program, belea. S-a trezit și familia. Caras după caras. Mi-a furat mini dumbbell-ul. Ia și soția. I-am pus un bățișor. Ai luat? L-ai luat, nu? Da, uite, soția a luat acum, nu? Bela. Ne distrăm la caraș. Uite, Luci, au prins mami. Ai văzut? Bravo, Cari! Frumușel caras! Dacă mi-a mai intrat unul, e beleacul, trag strașii ăștia. E ceva mai rău, beleacă. Și Luci, vrei să-l ajuți pe tati? Da. Ia să vedem. Uite care sunt astea. Asta da. Mamă, ăsta da caras. Auzi carasul. Da, mulțumesc. Da? Îndată, da? Ajută-o pe mame acolo când prinde unul, da? Mulțumesc!
cu cărășil. Aceeași formulă ca dimineața, n-am mai schimbat nimic. Dacă funcționează totul așa, n-are rost să schimb. Haide mai sus. Capcana. Capcana pentru Caraș. Aici dormirea pescuitul ăsta la Caraș. Asta mă rog, capul cam prost. Uite acum am dus cu ea mai în față. Hai, familia Ilie în acțiune. Poate lui, încet, încet acolo la mal. Hai Luci, ajută-o pe mami. Uite caras frumos. Vai. Hai. Hai. Hai sus. Bravo. Bravo puiu. Super. Mamă, ce-ai prins un crăpuștean? Wow, uite soția, au prins un crăpușor. Ia să-l vedem. Wow, ce frumos e. Vai. Uite. Vai. Vai de mine, ce-o tras ăsta Luci. L-ajut pe tati? Da. Hai. Să vedem. Să vedem ce caras prinde tati. Voi ați prins crap, tati nu a prins, vezi? Tati numai caras prinde. Uite. Hai du-te mai aproape, alea. Așa, stai așa. Hai, bagă-mi în ciocul. Bagă-mi în ciocul acolo. În apă. Hai, stai. Hai, e sus! Poți! E la tati. Bravo, puiu! Care și el? Doar voi prindeți. Familia Elie, din nou în drill. Iară. Hai juniorul, ajută-o pe mami. Ușor, ușor acolo la mal. Tot crăpuștean sau caras? Crăpuștean. Ce caras frumos ăsta, da. Hai Luci. Hai! Hai, hai Luci sus! Gata! Bravo! Ia să vedem! Wow. Mamă, ce caraș! Mamă, dar voi prindeți numai mari, mă! Hai să arătăm cu ce pescăște soția! Hai să vedem cum pune soția! Ia să vedem cârligul! Clasic carpul! De la Federix, numărul 14! Eu pun un mini dumbbell de căpșună. Hai să vedem cum pui. Deci pui nad întâi, nu? Da. Pune nadă. Cârligul. Pui iarăși nadă. Atât. Hai, strânge bine. Măi, obraznicule, tu ce faci pe aici? Deci ce arunc cu asta? Ia să vedem. Și așa arată capcana perfectă. Bravo, Carmen. Haide să vă arăt cam cât de plină e balta astăzi. Ia, uite, plin de pescari. Stați așa să vedeți, ia uite ce e aici. Uite câte mașini. Balta e full. Din pescare nu mai au loc pe baltă. Da, voi încheia și o partie de ora 12 și ceva mi-ajunge. M-am distrat cu soția. Am avut o partie de pe 5 de la carase. Da, cam asta a fost partea de astăzi. Vară și pești. Thank you.
Ia dai prietene. Uite ce oraș frumos. Uite ce special. Uite ce fain. M-au dat tot. Hai să fac o poză și pe aia liberăm. Se liberam. Opa, onde se mandou? Vamos para agora. Data viitoare.